stați în picioare. Aici am păstrat un porneu în loc. Bună seara! Fundația Gândul Aprins își prezintă astăzi noua sa producție, a 6-a, anume Sfântul Ioan Damaschin, opere complete, volumul 1. Poate că suntem conștienți că uneori suntem considerați anacronici, retrograzi, pentru că tot insistăm cu acești părinți ai bisericii, cu niște scriitori, niște teologi care au scris cu sute de ani în urmă, unii cu 1000 și de ani în urmă. Și această întrebare se pune în ultimul timp chiar și în mediul teologic. De ce această insistență pe ceea ce numim noi Sfinții Părinți? Pentru că ei sunt turcuitorii cuvintelor vieții. Cuvintele vieții sunt cuprinse în Sfânta Scriptură, au fost rostite de Iisus Hristos, El, cuvântul, ne-a dat cuvintele vieții, iar adevărații turcuitori, cei care le-au și trăit, le-au și pătimit, cum spune Dionisie Areopagitul, sunt Sfinții Părinți. Este un pasaj în Noul Testament în care Iisus Hristos, văzându-i pe ucenici că au început să se îndoiască și sunt presați foarte mult de întrebarea cine este El, i-a întrebat, dar voi nu plecați? La care ce au răspuns ei? Unde să ne ducem, învățătorule? Pentru că la tine sunt cuvintele vieții. Deci insistăm pe acești părinți și vom insista. Dacă ne gândim numai la atitudinea unor oficiali din biserică față de evenimentul tragic petrecut la sfârșitul octombrie, ne dăm seama că teologia noastră și-a pierdut foarte mult din substanță. Câte voci coerente au fost la acel moment să spună Sfinții Părinți ne spun, poate și un pic papagali putea, ne spun că Dumnezeu nu este autorul răului. Dumnezeu nu pedepsește. Sfântul Vasile cel Mare are o lucrare care se intitulează că Dumnezeu nu este autorul răului. Sfântul Ioan Damaschin, al cărui prim volum îl lansăm astăzi, are o carte în care
pe zeci de pagini subliniază această idee. Cartea se cheamă Împotriva manicheilor. O vom publica în volumul 3. Deci este nevoie de acești părinți. Până a dat cuvântul distinșilor invitați de astăzi, aș vrea să fac o mică retrospectivă a ceea ce am scos până acum. Primul volum, Sfântul Marcu Evgenicu, pentru prima oară, premieră mondială, s-au adunat lucrările lui. S-a făcut o introducere asupra vieții, asupra operei și primul catalog făcut pe baza tuturor manuscriselor. Cele 274 de manuscrise, noi am consultat toate cele 274 de manuscrise. De aceea este considerat cel mai bun catalog. Există de asemenea o introducere, un autor oarecum necunoscut, există o introducere de 200 de pagini în acest volum, Sfântul Marcu Evgenicu 1. Echipa era mai mare, încă nu lucram instituționalizat, au lucrat un profesor de la Salonic, Marius Pilavachis, și alții traducătorii, unii dintre ei care sunt și astăzi Adrian Tănăsescu, Cornel Coman, Cristina Rogobete și Emanuel Dumitru și traducătorul principal, Părintele Marcel Hancheș. A urmat apoi volumul 2 al operelor complete ale Sfântului Grigorie Palama. Este pentru prima oară când se încearcă o traducere a acestui text în orice limbă, pentru că este cel mai greu text. Mi s-a părut cel mai greu text patristic. Foarte profund, foarte alambicat, stilul bizantin încurcat. Este pe prima încercare de acest gen și este prima traducere într-o altă limbă din greaca veche. A urmat apoi Sfântul Marcu Evgenicu, volumul 2. Acest volum inedit, apare pentru prima oară, atât în greacă, în limba greacă, în limba originală, cât și în limba română. Adică, textul era așa, da? Și a devenit text, carte, în limba greacă și am făcut și o încercare s-a făcut și o încercare de traducere. Următoarea carte scoasă a fost Sfântul Ioan Gură de Aur, opere, volumul 13, traducător principal, domnul profesor Sabin Preda. Avem aici o lucrare care nu a fost tradusă în română. Am încercat să începem la Sfântul Ioan Gură de Aur cu volumele care nu au fost traduse. Și ultimul volum, penultimul de fapt, ultimul este cel din seara aceasta, Sfântul Grigorie Palama, opere complete, volumul 3. Este cuprins aici sunt cuprinse tratatele despre isicaști, opera lui principală. O carte voluminoasă de 600 de pagini, tot așa unele traduse pentru prima oară în limba română. Și în seara aceasta venim cu un autor foarte important, marele dogmatolog al bisericii, Sfântul Ioan Damaschin. Sfântul Ioan din Damasc, poate ar fi mai corect, dar dacă s-a încetățenit Damaschin, am evitat să spunem Damaschinul, pentru că nu suntem încă convinși. Damaschineanul era un pic prea exagerat. Ioan din Damaschin ar fi fost corect, dar pentru că s-a încetățenit, am găsit și în scrierile vechi această titulatură de Damaschin, ne-am gândit să păstrăm această titulatură a lui
Deci, e vorba de Ioan din Damasc, Sfântul Ioan din Damasc, în Siria. Avem aici volumul 1 al operelor complete, primele două părți ale trilogiei, ale operei Izvorul Cunoașterii, anume Dialectica și Despre Eresului. Opera principală, evident, a acestui volum este Dialectica, adică introducerea în terminologia filozofică pentru a treia operă, care este cea mai importantă a Sfântului Ioan Damaschin, anume Dogmatica. Aș vrea acum să, după această scurtă prezentare, să îi prezint pe distinșii vorbitori de astăzi, domnul profesor universitar Savu Totu de la Facultatea de Filozofie, domnul profesor Adrian Carabă de la Facultatea de Teologie, București, și traducătorul principal, domnul Adrian Tănăsescu, un colaborator foarte apropiat mie. Vă rog, domnul Carabă, primul. Da. Luăm istorie. Funcționează asta? Funcționează, dar apăsați pe el. Da. Bună seara! Înainte de toate vreau să mulțumesc pentru invitație. Poate nu sunt cel mai potrivit să vorbesc în seara aceasta despre Sfântul Ioan Damaschinul, având în vedere faptul că eu nu sunt patrolog. Eu predau istoria și spiritualitatea Bizanțului. Încă nici bizantinolog n-am ajuns, așa că încă cu atât mai puțin, dar asta este o altă chestiune. Totuși există o legătură între Sfântul Ioan Damaschinul și Bizanț, atât din punct de vedere istoric, din punct de vedere istoriei Bizanțului, dar și din punctul de vedere dar și ținând cont de editarea operelor sale, pentru că ediția nouă, modernă, editarea modernă a operelor sale, începe în mănăstirea din Shire, din München, care este o mănăstire în care a apărut un institut de bizantinologie și patrologie. De fapt, nu este doar un institut de patrologie, a fost un institut de patrologie, ci la inițiativa lui Hans-Georg Beck, împreună cu Bonifacius Cotter, a apărut acest institut mixt de bizantinologie și patrologie, și între care patrologii din Shire au ales să editeze, să reediteze opera Sfântului Ioan Damaschinul. Deci, dintr-un anumit punct de vedere, există o nouă legătură între Sfântul Ioan Damaschinul și Bizanț. Apoi, legătura între Sfântul Ioan Damaschinul și Bizanț, vorbind din punct de vedere istoric, este una indirectă, pentru că știți foarte bine, după 641-42, când arabii au reușit să cucerească Alexandria, 647 Cartagina, în partea de nord a Africii, deja Bizanțul pierde teritoriile orientale, încât cei ce trăiesc în Siria, în Palestina, în Egipt, nu prea mai sunt, sau nu mai sunt cetățeni a Imperiului Bizantin. De aceea Sfântul Ioan Damaschin este un bizantin dincolo de Bizanț. El nu este, bine, folosim convențional termenul bizantin, știm foarte bine că ei înșiși nu s-au numit niciodată așa, dar îl folosim în continuare pentru a fi mai ușor înțelegi. Există, legat de viața Sfântului Ioan Damaschin, există și o legătură directă cu Bizanțul și vorbeam cu domnul Tănăsescu legat de o rudă de-a sa, pe care eu personal nu am reușit să o identific dacă este tatăl sau bunicul său, pentru că despre viața, despre perioada în care a trăit Sfântul Ioan Damaschinul încă există multe, să spunem așa, incertitudini. Cei mai mulți, pentru a fi mai cât de cât aproape de adevăr, spun a trăit în jurul lui 650-750. Deci îi oferă 100 de ani de viață. Este discutabil. Tezele sunt diferite, unii merg mai târziu, dar în orice caz toți sunt de acord că Sfântul Ioan Damaschinul în lumea arabă a avut un nume, s-a numit cam așa, în variantă creștină, Yuhana ibn al-Mansur, în varianta arabă, Yahia ibn al-Mansur, pentru că numele de multe ori sunt diferite, dar înseamnă același lucru.
Dar Yuhana ibn al-Mansur este numele de monah, pentru că noi nu știm cum s-a numit înainte de a intra în monahism în 720, se presupune, mai ales că el a fost sub influența Patriarhului Ierusalimului Ioan al V-lea, care se pare că l-ar fi tuns în monahism. Există această părere. El era, oricum, fiul unui anume Sarjun al-Mansur și, într-adevăr, în perioada bizantină, în perioada războaielor bizantino-arabe, un funcționar fiscal se numea Sarjun al-Mansur în 634, când arabii, conduși de al doilea calif, așa zis ortodox, Omar ibn al-Khattab, au venit și i-au somat pe cei din Damas să se predea și acest Sarjun, sau Serghie, ca să fie varianta ortodoxă, a fost cel care a predat orașul. Mai apoi bizantinii au recucerit orașul în 635, ca în 636 să reușească din nou arabii să-l ia și să-l ia definitiv. Și se pare că acest Serghie a continuat să stea în slujba noului calif, lăsând în locul său pe fiul și totodată probabil în locul fiului avea să vină mai târziu chiar nepotul, dacă bănuim că acest Serghie este de fapt bunicul Sfântului Ioan Damaschinu. Legat așa de acest Serghie, nu știu cât este de important, totuși pentru a sublinia care este prezența familiei Sfântului Ioan Damaschinu în importanța acestei familii în lumea bizantină, se știe că Heraclie, înainte de a înainte de bătălia de la râul Iarmuc din 636, care este cea mai este una dintre bătălii pe care noi ar trebui să le ținem minte și din păcate de multe ori nu avem în vedere. Este bătălia în care Bizanțul efectiv a pierdut orice șansă să se mai redreseze în fața arabilor musulmani și atunci arabii musulmani au prins curaj și au început cuceririle propriu-zise ale Siriei, Palestinei, Egiptului, Africii și așa mai departe până târziu. În această lume cucerită, creștină, sub dominație islamică, s-a născut și a trăit Sfântul Ioan Damaschinu. Mulți spun că a fost de origine arabă, alții spun că a fost grec arabizat. Tezele sunt, în general, susținute destul de bine de cei care le-au formulat. Totuși, cred că se uită un lucru istoric de data aceasta important. În perioada în care arabii musulmani au apărut în Bizanț, bizantinii știau cine sunt arabii. Știau pentru că Imperiul Roman a avut chiar și un împărat arab, pe Filip Arabul. Dar, plus că mai existaseră regatul din Petra și mai erau alte zone în care arabii erau destul de mulți. Știm pe Sfântul Simeon Stârnicu, care convertea, este celebru pentru convertirea multor arabi, cu miile convertise la creștinism, dar bineînțeles că arabii întotdeauna au fost o minoritate și, dacă mi se permite, una foarte mică. Majoritatea acelei lumi era formată din arameeni, din sirieni. Francezii le zic le siriac. Noi dacă le spunem sirieci sună un pic ciudat, dar e vorba de vorbitori de limbă siriacă. Și atunci, cred că una dintre teze ar fi aceasta legată de o origine posibilă siriană sau siriacă a Sfântului Ioan Damaschinu și mai puțin una arabizată fără doar și poate. Știm că Sfântul Ioan Damaschinul a continuat munca tatălui său în Damasc. În vremea sa, Damascul devenise în ultimul timp capitala noului califat, în urma alegerii lui Muavia, generalului Muavia, drept al patrulea calif, de data aceasta neortodox, pentru că în detrimentul vărului lui Mahomed Ali ibn al-Talib, și care bătălie dintre ei a dus la această schismă pe care o știți și dumneavoastră, între șiiți și suniți. Damascul devenise capitala califatului și acolo se afla toată
tot aparatul administrativ. Mulți s-au întrebat dacă Sfântul Ioan Damaschinu sau tatăl său au fost doar funcționari, au fost într-adevăr funcționari ai administrației califatului sau au fost doar ceea ce niște preceptori, colectori de taxe din mediul creștinilor melchiți ortodoxi, pentru că arabii, știți foarte bine, atunci când au cucerit, au impus o condiție celor cuceriți, creștinilor, evreilor și zoroastrienilor, un pic mai târziu, considerați credincioși ai cărții, le-au impus un statut de cetățeni de mâna a doua, și anume statutul de dhimmi, sau, cum s-a împământenit astăzi, dhimitudă, este acest contract între ei, și supunându-se califului, ei se puteau auto-administra. Și atunci unii spun dacă a fost sau nu Sfântul Ioan Damaschinu funcționar în administrația califatului sau a fost pur și simplu lucrurile sunt împărțite. Eu cred că a fost mai degrabă în slujba califatului, pentru că într-adevăr se știe că arabii, după ce au cucerit Siria și Palestina, fiind un popor puțin dezvoltat din punct de vedere cultural, au păstrat pentru o perioadă de timp administrația locală și aceea a fost greacă. Adică până la Abd al-Malik, până în 700 și ceva, administrația califală a fost făcută de limba greacă de greci, de bizantini. Și atunci este posibil. În momentul în care Abd al-Malik a considerat că trebuie să introducă limba arabă și mai mult decât atât să introducă funcționari arabi și musulmani și a început o epurare a funcționarilor creștini din aparatul administrativ, Sfântul Ioan Damaschinu, se crede, s-a retras, a plecat și s-a retras la mănăstire, în mănăstirea Sfântului Sava, unui capadocian de origine, din Palestina, unde efectiv a creat o școală. Mănăstirea Sfântului Sava este celebră nu numai pentru perioada lui Justinian, pentru opoziția față de origenism și erezia monofizită, ci și pentru această nouă școală a Sfântului Ioan Damaschinu. Unul dintre ucenicii importanți ai Sfântului Ioan Damaschinu, dar nu un ucenic direct, pentru că niciodată nu s-au întâlnit, a fost Teodora Bucura, un creștin de data aceasta arab, care a preluat, a mers în tradiția de școală a Sfântului Ioan Damaschinu și a continuat să scrie exact pe temele Sfântului Ioan Damaschinu. Împotriva iconoclaștilor, împotriva islamului, împotriva monofiziților și chiar împotriva nestorienilor. Sunt temele teologice cele mai importante din această perioadă. Sfântul Ioan Damaschinul, retrăgându-se la mănăstire, se știe că acolo, la mănăstirea Sfântul Sava, a redactat cele mai multe dintre aceste lucrări. Două dintre ele sunt astăzi publicate pentru prima dată în limba română în variantă bilingvă. Ele au mai cel puțin dialectica a mai fost, există și o ediție mai veche, cred că de secol XIX, probabil greu de citit astăzi, și mai există o ediție a Părintelui Ică, dar pentru prima dată în variantă bilingvă, așa cum deja v-ați obișnuit cu aparițiile editurii Gândul Aprins. Și o apariție pe care eu o salut. Sfântul Ioan Damaschinu este important legat de Bizanț, dincolo de ce a făcut el în perioada arabă, în lumea arabă. El în Bizanț a fost mult mai cunoscut decât în lumea arabă și asta pentru faptul că este singurul teolog bizantin care se opune politicii împăraților bizantini de data aceasta, nu e vorba de califi, politicii iconoclaste împotriva icoanelor. Și
chiar și în această direcție și în această lume, Sfântul Ioan Damaschinu, în această direcție, Sfântul Ioan Damaschinu creează, pot să spun eu, o școală. Despre asta probabil că se știe mai mult, nu o să insist, cu atât mai mult cu cât lucrările de față nu vorbesc despre această chestiune. Aș mai vorbi puțin despre contextul, se spune așa, despre o istorie a filosofiei, sau să-l introduc în contextul istoriei filosofiei pe Sfântul Ioan Damaschinu. În secolul al VIII-lea, Sfântul Ioan Damaschinu este singurul filosof. Nu există niciun filosof, cel puțin în lumea grecofonă, despre care să știm și care să merite menționat. Deși el nu este filosof, dar prin opera sa, el este singurul filosof în această perioadă. Din 620-630 nu auzim de niciun alt filosof. Ultimul din școala de tradiție greacă este Ștefan și după Ștefan, care vine din Alexandria și nu vine din Constantinopol, vine după Ștefan care a predat la Constantinopol, la Universitatea de acolo, filosofia, și care venise din Alexandria, după acest moment nu mai auzim nimic până la Sfântul Ioan Damaschinul. Și interesant este, acum nu știu, poate mai să interesant este că Sfântul Ioan Damaschinu recuperează o tradiție filosofică pe care lumea bizantină o respinsese. Deci vorbim de cineva din afara Bizanțului până la urmă. Și spune el foarte clar că și în învățăturile celor nebuni există cât de cât există un sâmbure de adevăr, cu atât mai mult în înțelepciunile grecilor și pe care le consideră utile. Întrebarea pe care mi-am pus-o este de ce a scris Sfântul Ioan Damaschinu dialectica? La ce i-a folosit? Și am găsit răspunsul, nu este al meu, sau mă rog, un răspuns, nu cred că răspunsul. Dialectica este o producție filosofică din motive teologice. Monofiziții începuseră să folosească logica lui Aristotel, mai degrabă zis organul, nu toată opera lui Aristotel, deci logica, pentru a explica pentru a explica relația dintre fire și ipostas. Și atunci teologii ortodoxi calcedonieni au considerat că este nevoie să fie redactate niște, să le spunem, niște compendii așa, de logică care să explice termenii logici. Și atunci și Sfântul Ioan Damaschinu vine pe o tradiție începută de Teodor de Raitu, Anastasie Sinaitul și chiar Maxim Răsturisitorul, deși el n-a scris un astfel de compendiu, dar i s-a atribuit un astfel de compendiu de logică. Și apoi cel mai serios compendiu, cea mai serioasă lucrare, cel mai serios compendiu, aceasta a Sfântului Ioan Damaschinu. Eu o să mă opresc puțin și să las pe colegi, că oricum am vorbit cam mult. Bine, mulțumesc mult și eu pentru invitație. Mulțumesc pentru că, în primul rând, am ocazia să continui ceea ce colegul meu a spus foarte clar. Răspunsul, într-adevăr, este acela, nu e un răspuns, este chiar răspunsul, pentru că relația între filozofie și teologie nici acum nu este prea bine înțeleasă, nici măcar în mediile academice, cu atât mai puțin la un moment în care, iată, e nevoie de un dialog autentic între teologie și filozofie și pe de o parte și pe de altă parte între lume și, să zicem, credincioși. Deși nu vreau să credeți că lumea ar fi plină numai de păgâni. Dar este, da, mă rog, dar este foarte important să menționăm că nevoia de filozofie pentru teolog, în primul și în primul rând, așa cum s-a spus,
e datorat necesității de a respinge ereziile sau eventuale erezii, pe de o parte. Deci, din punct de vedere istoric, acesta este chiar răspunsul, nu este unul dintre răspunsuri, este pur și simplu răspunsul. Și asta nu e, pentru aceasta nu este nevoie să facem niciun fel de demonstrație. De ce vă spun asta? O să vedeți mai târziu, pentru că o să corelez ceea ce am afirmat acum cu ceea ce deja niște filozofi care ulterior au devenit cei mai mari creștini, părinții capadoceni, mă rog, unii dintre învățătorii pe care biserica noastră îi are, făceau această distinție între ființă și ipostas dintr-o necesitate mai mult decât pedagogică. Deci, ci pur și simplu dintr-o necesitate care, să zicem așa, ține de modul nostru de a gândi. Eu vreau mai întâi să mă refer acum, sau de fapt în al doilea rând vreau să mă refer la importanța acestei traduceri. Deci vreau să scot în evidență faptul că traducerea de față este personajul principal în această seară, evident împreună cu traducătorul, nu, da, de ce vă spun, cu traducătorii și, da, îmi cer scuze, de ce vă spun aceasta? După cum bine știți, orice traducere e interpretare. E un loc comun, toată lumea știe că în același timp traducătorul mai și trădează pe aici, pe acolo, anumite sensuri, să zicem așa, care nu pot fi prinse în limba în care traduci. Dar cu atât mai bine. E nevoie de cât mai multe traduceri. Și acum, evident că cea mai bună traducere, zic eu așa puțin metaforic, este cea care se sprijină pe textul martor și îl are în același timp sub ochi lectorul, cititorul. De aceea am observat că în traducerile străine limbajul filozofic este mai prezent chiar în scrierile dogmatice decât limbajul dogmatic propriu-zis, ceea ce este o mare eroare. De aceea, un plus al acestei traduceri, după părerea mea, este libertatea pe care traducerea o dă cititorului. Adică nu te-a prins într-un limbaj cu care noi filozofii suntem obișnuiți și de fapt nici nu trebuie. Pentru că Sfântul Ioan Damaschin chiar asta vrea să facă, să distingă foarte clar între limbajul filozofic propriu-zis și cel teologic care este exprimat în limbajul filozofic. Și spune de foarte multe ori, dar Sfinții Părinți, iată ce fac. Nu spun așa precum filozofii, corectând gândirea filozofică, de fapt, vor să arate că acele cuvinte pe care trebuie să le folosim pentru a ne apăra propria noastră ființă de erezie, deci gândire de fapt, de erezie, necesită, să zicem așa, și cercetarea celor din afară. De fapt, el și spune că a cules tot ce e mai bun din gândirea filozofilor, pentru că tot ceea ce este bun de la Dumnezeu este, nu de la om, și prin urmare accentuează acest lucru, punând în gardă cititorul cu privire la eventuale semnificații care îl pot duce în eroare pe un cititor anume. Noi vorbim acum de cititor, dar atunci era vorba de sufletul unui om, pur și simplu, și de fapt și acum. Pentru că un cuvânt greșit înțeles face mult mai mult rău sufletului decât o simplă faptă. O faptă care o face acum și s-a terminat, se duce pe apă. Un gând, în schimb, poate să inducă în suflet o boală foarte grea, erezie. Da? Și atunci trebuie să mai menționez încă un lucru. Este foarte importantă această traducere și mai ales este foarte importantă prin prisma a ceea ce Sfântul Ioan Damaschinul face. Adică punând la îndemână un instrument de lucru pentru cel care se ferește să cadă în erezie, așa cum spuneam, să facă ceea ce fără voia lui face. Adică, și aici e un lucru destul de complicat, n-aș vrea să complic și mai mult lucrurile, dar de ce dialectica? De ce intitulat așa și de ce, iată, în ceea ce, cum bine știm, este ca primă parte a izvorului cunoașterii. De ce izvorul cunoașterii? Deci sunt întrebări la care noi trebuie să ne răspundem foarte clar. De ce aici apare și dogmatica? Deci de ce aici apar și eresul? Exact, explicațiile diferitelor erezii. Deci e foarte important să înțelegem că aici e vorba de un corpus ca un
ceea ce era pentru Aristotel organonul, deci un instrument care pregătea filozoful pentru a se îndelenici cum trebuie cu gândirea adevărului, avem de-a face în oglindă aici și cu un asemenea organ. Probabil, nu știu dacă Sfântul Ioan Damaschinu plănuia să construiască un asemenea instrument, da? În opoziție cu cel al filozofilor. Dar în orice caz, paralela poate fi făcută și trebuie făcută de fapt, pentru că, după cum bine știm, și Sfântul Ioan Damaschinu spune clar, dialectica, ceea ce noi astăzi logica, este un instrument și nu o parte a filozofiei. Nu este filozofia propriu-zisă. Filozofia este altceva. Dar ca să faci filozofie, trebuie să ai o gândire logică impecabilă. La fel, ca să faci teologie, trebuie să ai o gândire logică impecabilă. Impecabilă, repet, în măsura în care trebuie să respingi niște erezii. Deci, iarăși trebuie să mai facem o distinție. Există o cale a cunoașterii lui Dumnezeu, mistico-ascetică, nu? Unde nu ai nevoie, în care nu ai nevoie deloc de dialectică, nici de filozofia însă, dar emite doar de instrumentul numit logică. Da? Dar există, iată, această necesitate de a dialoga, în primul și în primul rând, cu lumea și de a explica în ce constă eroarea de gândire a lor. Deci tu nu le explici prin logică, nimeni nu poate să-și închipe că prin logică tu poți explica revelația sau cu ajutorul logicii ca instrument sau într-o teologie discursivă tu poți să ajungi la cunoașterea lui Dumnezeu, în niciun caz. Da? Și aici am ajuns în punctul acesta, să-mi pun puțin ochelarii ca să citesc, ca să vedeți de fapt despre ce e vorba. Niciodată, pot vorbi și fără microfon? Mă cam încurcă și e același lucru. Eu am o voce care se aude. Nu se aude în spate. Nu se aude în spate? Mai e o cameră alături. Da? Da. Atunci, da, îmi cer iertare. Ce vreau să subliniez? După cum ați observat, toți Sfinții Părinți spun un lucru invariabil. Niciodată nu-și arogă ceea ce spun ca fiind de la ei. Ci toți spun că nu de la mine, spun acestea. Și citez din dialectica de Sfântul Ioan Damaschinu, care spune așa. Dar întrucât durata neascultării este moartă, iar cel ce s-a făcut ucenic smerit și ascultător al lui Hristos e ridicat la înălțime și primește de la Dumnezeu harul călăuzitor la lumină și deschizând gura se umple de Duhul și se curățește la inimă și se luminează la cuget și îi se dă cuvânt într-o deschidere a gurii, neîngrijindu-se ce va grăi, căci e organ al Duhului, care grăiește în el, prin voi, lui Hristos, celui care ierarhisește în voi, crezând, mă plec poruncii și deschid gura îndrăzind într-o rugăciunea voastră, etc., etc. Deci am vrut să spunez acest lucru, că Duhul Sfânt este cel care vorbește, da? Evident, mai târziu îl citează și pe Sfântul Grigore Teologul, dar eu merg pe scurtătură și mă duc exact la acel pasaj care, sigur, a fost citit de Sfântul Ioan Damaschinu, nu doar în spirit, ci și în literă, care zice, citez, următorul lucru. Deschide voi gura mea și se va umple de Duhul, iar toate ale mele și pe mine mă dau Duhului, fapta și cuvântul, nefăptuirea și tăcerea, numai fie ca El să mă sprijine, să mă călăuzească și să miște mâna, mintea și limba după cum e de trebuință și după cum voiește și să le oprească atunci când trebuie și e mai bine. Organ al lui Dumnezeu sunt eu, un organ cuvântător, bine acordat și atins de acel maestru artist Duhul. Ieri lucrarea lui în mine a fost tăcerea și am filozofat prin tăcere. Îmi atinge el mintea astăzi? Cuvântul meu va fi auzit și voi filosofa prin vorbire. Și urmează încă ceva, poate că nu e cazul să intrăm în amănunte, pentru că ne complicăm un pic, eu cel puțin mă complic un pic în ceea ce vreau să explic. Și anume că, iată, organul ca instrument, odată este logica pentru filozof, organul este dialectica revizuită de către teolog, așa cum am văzut, de către un Sfânt Părinte, de fapt, nu un simplu teolog, și organon este însuși credinciosul. Organon ca instrument, iată, al Duhului Sfânt. Ca atare, distincțiile respective nu pot fi făcute fără a discerne și logic între semnificația cuvintelor.
Pentru că, așa cum spuneam, în momentul în care nu înțelegi bine semnificația cuvântului, care nu este doar lingvistică sau logico-lingvistică, ci este semnificație duhovnicească, nu înțelegi semnificația duhovnicească a cuvântului, automat ești pasibil, să zicem așa, de cădere într-o erezie, fără să realizezi, fără să dai seama. Și închei prin a spune că importanța acestei traduceri este, nici nu putem să spunem cât de mare. Odată, readucerea în prim plan, să zicem așa, a Sfinților Părinți ca permanenți învățători ai noștri. Deci nu e vorba aici de o, eu știu, readucere în mintea noastră a unor mari opere, chiar ale unor mari Sfinți Părinți, ci este vorba de ceea ce înseamnă viața noastră. Deci, așa cum spuneați chiar mai devreme în introducerea în această discuție, trebuie să fim foarte atenți la ceea ce lumea de astăzi are nevoie. Deci, odată, e vorba de această lucrare ca, iată, un instrument, folosesc termenul, un instrument, un organ, prin care noi putem înțelege ce trebuie să facem astăzi în lume. E un fel de ajutor fără de care mulți dintre noi ne împiedicăm, din păcate. Și ceea ce este foarte important, să înțelegem că dialogul cu filozofia este necesar, mai ales astăzi. Și că prin filozofie nu trebuie să înțelegem neapărat erezia, automat erezia, pentru că știm foarte bine, filozofia nu mântuiește, dar nici teologia nu mântuiește. Te mântuiește doar Dumnezeu. Și asta e o problemă iarăși delicată. Și asemenea fine distincții, așa cum spuneam, le putem face noi, cei care nu suntem nici asceți, nici mistici, și presupun că sunt foarte puțini în această lume care să mă rog, fie astfel calificați. Noi suntem acei oameni care trăim în această lume și care avem nevoie neapărat de un asemenea medicament. Deci, pur și simplu, această carte, după părerea mea, trebuie înțeleasă mai întâi ca un medicament pentru omul de astăzi, pentru omul modern. Evident că pot vorbi pe mai multe planuri, aș vrea de aceea să vă provoc la o discuție. Mie nu-mi place niciodată să țin discursuri lungi, chiar dacă acestea sunt convins că a fost mai lung decât mă așteptam eu însumi, și prefer să discut cu un om. Acum discut cu un personaj colectiv. Mi-e foarte greu eu însumi să mă concentrez pentru a mă face înțeles de toată lumea cam la fel. În fața sălii, în fața studenților, lucrurile stau cu totul altfel. Cursurile mele sunt nu expozitive, ci interogative, problematizante, etc. Deci eu stau de vorbă cu ei și evident cu mine însumi în timp ce predau. De aceea mi-e foarte greu să vorbesc în public, mi-a fost greu să și accept această invitație, dar nu-mi pare rău. Dimpotrivă, abia aștept să primesc niște întrebări și abia aștept să continuăm o discuție neapărat, să zicem, continuată de următoarele, zic eu, medicamente pe care editura Rugul Aprins ni le pregătește și de care avem nevoie din plin. Am zis rugul aprins? Mulțumesc, gândul aprins, m-am aprins și eu ca un rug. În sfârșit. Sper să nu ai. Bună seara, vă mulțumesc și eu la rândul mic. Sunteți alături de noi în această seară și le mulțumesc distinșilor înainte vorbitori pentru excelentul cadru și excelenta punere în perspectivă pe care l-au creat pentru lucrurile pe care urmează cu îngăduința dumneavoastră să vi le spun. După cum zicea domnul profesor Totu, lucrările cuprinse în volumul de față sunt, de fapt, prima parte, primele două părți ale unei trilogii esențiale în literatura teologică ortodoxă, care se numește Izvorul Cunoașterii. Există aici un moment foarte interesant, cum a luat naștere, cum a ajuns Sfântul Ioan Damaschin să scrie această trilogie. La un moment dat, în legătură cu această invazie arabă, cu extraordinarul șoc și cultural și politic și, bineînțeles, duhovnicesc, care s-a întâmplat în Siria, în Palestina, în Egipt, în epoca respectivă,
vă dați seama că zeci, sute de mii de creștini s-au trezit sub stăpânirea unei religii străine, care era tolerantă până la un punct, dar prezenta o mare putere de atracție. Pentru că islamul este o religie extrem de potrivită pentru condițiile lumii căzute. Ce s-a întâmplat? La un moment dat, Sfântul Petru Damaschinul, care era episcopul Maiumei, sub domnia califului El Walid, a fost mucenicit pentru mărturisirea neînfricată a credinței ortodoxe. Ce se întâmplă? În locul lui vine Sfântul Cosma, marele imnograf, și fratele adoptiv al Sfântului Ioan Damaschin, care în momentul respectiv s-a trezit prins între două focuri și pe de o parte această presiune extraordinară și politică și religioasă a noului stat islamic, pe de altă parte vechea bubă, vechea problemă care de 2-3 secole nu continua nu înceta să tulbure lumea ortodoxă. Este vorba de problema monofiziților, a schismei, a rupturii monofiziților de biserică, și în acest context a cerut de la Sfântul Ioan un compendiu al învățăturii de credință ortodoxe. Și bineînțeles că a fost necesar să fie inclusă și în această trilogie și o mică lucrare despre istoria ereselor. Sfântul Ioan nu a scurtat-o cât s-a putut. Practic, prima parte a acestei lucrări este copiată dintr-un rezumat mai vechi al Panarionului Sfântului Epifanie al Ciprului. Sunt niște momente extraordinar de interesante vis-a-vis de islam acolo. Sfântul Ioan, fiind contemporan, evident că avea foarte multe lucruri de spus la prima mână despre această problemă și, la fel, niște momente foarte interesante legate de istoria gândirii monofizite, care a pus și continuă să pună niște probleme uriașe pentru biserică. Dar, totuși, cheia acestei trilogii sunt cele două volume constituite de dialectică și de dogmatică. De ce Sfântul Ioan a ales să scrie ca pe un fel de cheie, ca pe un fel de introducere la dogmatică, această lucrare a sa, care la noi este foarte puțin cunoscută? Dialectica, da, există o traducere nemțeană, a tradus și Părintele Ica această lucrare ca anexă la volumul despre Sfântul Ioan Damaschin. Așa, da. Dar problema cu care s-au confruntat, de exemplu, cu traducătorii nemțeni, care a fost această lucrare, cum zicea domnul profesor Carabă, da, ea se bazează pe niște compendii scrise de către scriitorii bisericești și părinții din secolele anterioare. Exista o tradiție în acest sens. De ce? Pentru că monofiziții cum spunea tot un profesor, au mutat polemica dogmatică pe acest teren al terminologiei aristotelice, dar de sorginte alexandrină, trecută prin filieră neoplatonică, și este absolut imposibil de multe ori să înțelegi la ce se referă Sfântul Ioan în pasajele dialecticii, dacă nu te duci la pasajele din original, unde comentatorii respectivi au fost mulți. Este toată această tradiție a comentariilor aristotelice din Imperiul Roman târziu. Și nu te uiți ce au vrut de fapt să spună, pentru că de multe ori pasaje sunt foarte criptice. Ca să înțelegi despre ce este vorba, trebuie să fii intelectual ancorat în realiile intelectuale ale epocii respective și ale curentului de gândire respectiv. Deci, revenind, Sfântul Ioan a scris dialectica
pentru că exista extraordinarul pericol ca acești termeni, preluați dintr-o tradiție de gândire care totuși era străină creștinismului, să nu fie interpretați greșit. Cum zicea Sfântul Anastasie Sinaitu într-o celebră lucrare scrisă împotriva monofiziților, Călăuza, Origos, zicea, când te apuci să polemizezi despre dogme, trebuie să ai foarte mare grijă întâi să precizezi înțelesul termenilor, fiindcă altfel vei fi ca într-o nictomahie, într-o luptă de noapte, zice, tu lovești, orbește și adversarul tău tot orbește. Cum, ca să folosesc o expresie populară, una vorbind bașca ne înțelegem. Și atunci Sfântul Ioan ce face? Ia și scrie această lucrare despre care mulți au spus, inclusiv filosofi mari, că este o lucrare, este o introducere filosofică în teologie. Eu înclin să cred ceea ce spune profesorul Klaus Oehler, un celebru istoric al filosofiei antice de la Universitatea din Hamburg, într-un articol celebru scris acum vreo 50 de ani, și a pierdut actualitatea, Aristotel și Bizanțul, că de fapt această lucrare este o lucrare de dezambiguizare. Pentru că intrând pe terenul dogmelor tratate, să zicem așa, cu ajutorul acestei terminologii de sorginte străină, luate din învățăturile, cum le ziceau părinții, din afara bisericii. Nu este limbajul evanghelic, nu este limbajul biblic în general. Sunt niște termeni împrumutați. Și atunci a făcut această lucrare ca să ne ferească de o primejde extraordinară, în care, de fapt, au căzut, practic, foarte multe dintre erezii. Pentru că, pornind de la o interpretare greșită a unor termeni filosofici, au ajuns să propovăduiască niște învățături cu totul străine de ceea ce a venit, de fapt, Hristos să ne aducă și, de fapt, ceea ce ne aduce toată descoperirea, toată revelația dumnezeiască. Din punctul de vedere al traducătorului, sigur, au fost niște probleme foarte mari, pentru că ce se întâmplă? Termenii filosofici, de exemplu, erau percepuți cu totul altfel de cititorul din antichitate decât sunt percepuți de noi acum. Din păcate, la noi de foarte multe ori sensurile cuvintelor s-au specializat, s-au îngustat extraordinar de mult și s-au abstractizat. Și să vă dau un exemplu ca să fie foarte clar despre ce este vorba. Noi vorbim acum de definiție sau de gen. Pentru noi așa sunt niște termeni foarte abstracți. Deci, la început, când auzim definiția, aceea definiție, trebuie să căutăm într-un sertăraș din memorie, din mintea noastră, ca să ne dăm seama ce ar fi definiția și, pe urmă, ne vine foarte greu să concretizăm, să ajungem de la această definiție abstractă a respectivului termen, să ne creăm o reprezentare cât mai vie, cât mai concretă, ce înseamnă conceptul respectiv în mod viu, în viața mea, în existența mea. Ori, grecul când spunea, de exemplu, definiție, el folosea un termen care avea asociații emoționale foarte, foarte puternice. Pentru el era hotar. Când spui orismos sau oros, acela este hotarul. În latină la fel, vorbim de termeni. Ori câți dintre noi realizează că de fapt termenul acela era piatra de hotar, care în religia păgână romană, printre altele, și avea propriul zeu, se puneau, deci făceau o gaură, acolo se făceau sacrificii, se puneau toate ofrandele care erau jertfite și cu mult ritual, cu mult tamtam, se punea după aceea piatra de hotar. Deci, pentru ei, imaginea era foarte clară. Era hotarul, deci definiția, termenul îți delimitează spațiul conceptual în care ai voie să te miști. Pentru noi, termenul este deja opac. La fel, genul, Sfântul Ioan Damaschin spune foarte clar, deci pentru noi gen, iarăși, o idee abstractă. Pentru grec, genos era neamul în sensul mai larg de popor, neamul în sensul de familie, neamul din care îți ai o bârșia. Și abia pe urmă este sensul ăsta filosofic abstract. Deci ei gândeau lucrurile în mod exact invers
față de al nostru. Că porneau de la concret și de la acest lucru concret pe care îl aveau foarte clar, în mod viu, în fața ochilor minții. Porneau și dezvoltau tot felul de înțelesuri tot mai abstracte. Și acesta este un lucru de care cititorii trebuie să țină neapărat cont. Am încercat, sigur, este foarte greu să redai această, cum să zic, această polisemie fantastică a termenilor grecești. Am folosit de foarte multe ori, țin să vă explic de aceea, am folosit de multe ori dublete cu slash, de exemplu, neam slash gen, tocmai pentru a lărgi un pic perspectiva cititorului, ca să înțeleagă că pentru autorul grec erau multe noime cuprinse în cuvântul acela. Ca să nu mai zic de logos, vă dați seama, grecul când a spus logos, el înțelege și cuvânt, înțelege și rațiune, înțelege temei, rost, noimă și foarte multe alte lucruri. În română, ori zici cuvânt, ori zici rațiune, în funcție de context. Deci este, cum se spune, este o nedreptate. Când îi traduci cititorului român, îi dai un singur sens din multiplele posibile. Pentru că grecul, care le vedea pe toate în același timp, este un foarte mare avantaj față de cititorul contemporan, care este obligat să mulțumească cu o fărâmitură, de fapt, din toată această bogăție. Așteptăm întrebările dumneavoastră. Dacă aveți întrebări, întrebări? Nimeni? Eu. Nu este regizat nimic. Să mă ridic. Vreau să întreb dacă grecul, filosoful, să spunem, decantează din cele din jurul lui, din lumea zidită de Dumnezeu, își decantează termenii aceștia și pe urmă îi abstractizează, păstrând totdeauna valențele alea ancorate în real. Putem spune că ăsta e un demers cumva poetic în discursul lui, sau altfel spus, dacă el decantează din zidirea lui Dumnezeu, și știm că zidirile sunt făcute prin cuvintele lui Dumnezeu, cum, mai ales pentru că nu totul e întrebarea, cum vedeți lucrul ăsta? E un fel de revelație a unor logosuri puse de Dumnezeu în zidiri, le decantează, unde se rătăcește? Că știm, cerurile spun slava lui Dumnezeu și facerea lui o vestește tăria, deci zidirea propovăduiește direct pe Dumnezeu. Unde se rătăcesc ei? Și părinții îi folosesc și cumva folosind terminologia lor, cum să spun, pecetluiesc, confirmă faptul că au lecturat bine anumite lucruri din zidiri și s-au încurcat în altele. Cum ați vedea lucrul ăsta? Cine să răspunde mai întâi? Domn profesor. De ce spun asta? O spun fiindcă mă explic imediat pentru ceilalți. De multe ori, în spațiul nostru românesc, să spunem așa, nefilosofic, deci, mai înainte, să spunem, țăranul opera cu niște cuvinte foarte pline de înțeles concret. Nu abstractiza lucrurile. Deci, un limbaj foarte abstract îl obosea și simțea că ceva nu e în regulă, nu era ancorat în concret. Deci, practic, noi, la nivelul omului simplu, am avea această ancorare. Și limbajul biblic, în ce iertare țin să precizez. Este la fel de concret, acolo nu sunt în general. În Vechiul Testament nu sunt termeni abstracți. Și atunci aș mai întreba, în imnografie, Sfântul Ioan Damascin, cum operează cu termenii? Îi vede și pe cei biblici și pe cei filosofici? Cum ați vedea lucrul ăsta? Mă rog, sunt mai mult așa niște întrebări retorice la un moment dat. Domnul Sabin. Da, nu sunt retorice, sunt întrebări firești de-a dreptul și vreau să spun câteva lucruri. Prin filosofie înțelegem foarte multe lucruri. De la primul filosof recunoscut, în istoria filosofiei, Tales, până la ultimul care o fi fiind, n-are importanță, dar în orice caz există un numitor comun, deci să nu ne speriem prea tare. Oricum, ca termen, din punct de vedere istoric, apare în opoziție cu Sofia. Filosofia apare oarecum, sau nu neapărat în contradicție, deci într-o poziție complementară până la un punct, sau într-o contradicție la un alt filozof. Deci, acum depinde.
ca să restrângem discuția, numitorul comun, așa cum am spus, ar fi efortul pe care cel numit filosof, în orice cheie, de la Tales, așa cum am spus la ultimul mare filozof, așa, care va fi fiind el, este efortul de a înțelege strict rațional lumea. Adică el ce face? El desparte tot ce înseamnă înțelesuri comune, în limbajul comun, fie el mai mult sau mai puțin specializat, deci nu mă refer doar la un artist, ci chiar la unul de rând, da? Și încearcă ce să facă? Să construiască o hartă a gândirii prin care să se orienteze către acel ceva pe care el îl numește, orice metafizician, început, arhe. Adică acel început de la care eu încerc să înțeleg lumea. Filozofii presocratici asta voiau, să înțeleagă physis. De pildă, physis înseamnă, e aproape intraductibil. Dar dacă vrei să-l traduci, el înseamnă, și un filozof asta face, el înseamnă și început, ca a ceva, și dezvoltarea a ceva, și sfârșit, în sensul că e acel ceva determinat. O materie oarecare, da? Deci iată câte semnificații. Asta e un răspuns la prima întrebare. Deci filozoful cam asta face. El este preocupat, așa cum spuneam, să raționalizeze lumea în sensul de a construi o hartă pe care el să o aibă la îndemână ori de câte ori se rătăcește cu privire la ceva. În al doilea rând, dacă ne referim la cunoaștere, și cred că asta era a doua întrebare, cum, de pildă, anumiți termeni sunt folosiți, poate chiar cu sensul filozofic de către Sfinții Părinți, și de ce filozofii se rătăcesc? N-aș spune că aici e vorba iarăși de o separație clară între rațiunea filozofică și cea teologică. Rațiune, iarăși, e un termen intraductibil, după părerea mea, logos, adică în sensul ăsta ca rațiune. Deci, un logos, pentru grec, înseamnă și cuvânt și rațiune și, ați văzut, o seamă de semnificații pe care le da. Ca să fiu mai explicit sur următorul lucru, distinția pe care trebuie să o facem între revelație, pe de o parte, cunoașterea revelată și cunoașterea filozofică sau rațională, prin excelență, nu poate fi făcută decât de către teolog. Filozoful nu poate să facă o asemenea distinție. Și, de fapt, nici teologul nu o face, ci o face Duhul Sfânt. Deci, Duhul Sfânt este cel care, prin teolog, vorbește cu acele cuvinte omenești sau raționale, dar cu mai mult decât atât, adică și cu Duhul. Aici e o problemă iarăși foarte complicată. Deci am o raționalitate aceeași și la filozof și la teolog, dar teologul are în plus, dacă este un credincios, ați văzut cum, aceia sunt adevărații teologi, exact, deschide voi gura mea, acela este Duhul. Da? Prin urmare, filozoful nu este inspirat, în niciun caz. Faptul că el nimerește pe aici, pe acolo adevărul, se datorează, de fapt, nu lui, ci se datorează aici tot Duhului Sfânt, dar pe care el nu-l primește, dar prin care Duhul Sfânt vorbește oarecum, să zicem așa, incognito, nu știu cum să mă exprim altfel. Adică și filozoful este chipul lui Dumnezeu și credinciosul, nici nu mai spun teolog, ca să fie mai clar ce vreau să spun. Și prin urmare există și filozofi creștini. Ei, e o sintagmă extrem de controversată, știm bine, dar nu e contradictorie neapărat. Depinde. Dacă prin filozofie înțelegi ce am spus eu, e contradictorie. Dacă prin filozofie înțelegi înțelepciunea, adică modul de a fi al cuiva, atunci putem înțelege că cineva își dă seama că rațiunea nu e suficientă și că are nevoie de credință ca să înțeleagă mai multe. Pentru că, nu, iarăși trebuie să știm și cu asta închei, credința nu e nici rațională, nici irațională. Este un dar pe care Dumnezeu l-a împărțit, să zicem așa, cum ar fi zis Descartes despre rațiune, tuturor, fără niciun fel de excepție, dar de care noi ne folosim în funcție de voința noastră, de aceea avem voință. Și aici iarăși o problemă foarte complicată. Iarăși o distinție între voința naturală și voința individuală sau gnomică, da? Ce vreau să spun este că ne putem pierde în dispute inutile, așa cum spunea mai devreme domnul Tănăsescu, luptându-ne
în peșteră, preiau un cuvânt al lui Platon, adică, de fapt, confundând adevărul cu o palidă strălucire și nici aceea reală, una artificială a sa. Deci, categoric, așa cum spuneam, un filozof are șansa să realizeze că a lui credință, că a lui, rațiune este de natură divină și Platon este unul dintre acești filozofi care este și raționalist, dar paradoxal în același timp și un mistic, pe când Aristotel nu. Aristotel refuză categoric ceea ce am numit noi astăzi revelație sau ceea ce am numit noi origine alta decât cea naturală a rațiunii și el, iată, de aceea construiește un sistem de gândire pe care noi îl numim acum metafizica, nu numea așa, logica el nu numea așa, îi spunea analitică. Lucrurile sunt mult mai complicate decât par la prima vedere, dar în orice caz Aristotel este cel care a reușit, după părerea mea, să construiască un program în oglindă cu cel platonician și în care să arate, să distingă între ceea ce am putea noi numi natural și supranatural, care distinție este făcută într-adevăr de către filozof, dar distinția cealaltă dintre creat și necreat pe care nu poate face decât în Duhul Sfânt cel credinciosul. Dacă am reușit să răspund măcar parțial la întrebare, mulțumesc și acum să vedem ce zice. Pe Adrian l-aș fi întrebat cum vede termenii filosofici care jonglează Sfântul Ioan Damaschin, ajung și în imnografia lui, sunt folosiți justificat, legal, să zicem, în lauda lui Dumnezeu? Da, Părinte Cornel, dacă ai vrut să mă pui în încurcătură, ai reușit, pentru că aici este nevoie totuși de un, cum să zic, ca să nu vorbim așa în deșert, este nevoie de o cercetare mai amănunțită și mai, cum să zic, pe lucruri concrete. Nu îndrăznesc să spun, să mă pronunț cu privire la felul în care se regăsește această terminologie filosofică, anume în imografia Sfântului Ioan Damaschin, dar oricum, după cum știm cu toții, terminologia asta care a fost odată stabilită și încetățită și, în primul rând, limpezită și curățită de către Sfântul Ioan, se regăsește după aceea în toată imnografia ulterioară a Bisericii, pentru că așa a rămas. Avem fire, avem ființă, avem ipostas și așa mai departe. Sigur, nu o să găsim nimic în imnografie despre însușiri, despre distințiile ființiale și așa mai departe. Dar lucrurile fundamentale, bineînțeles că se regăsesc și în privința asta ce aș ține să mai punctez este că poezia, prin însăși natura sa, se pretează foarte bine la teologisire, cum zicea și Sfântul Efrem Sirul. Ce se întâmplă? În primul rând, noi receptăm poezia aproape automat, ca pe ceva simbolic, plin de metafore, plin de semne, în sensul acesta de simboluri. Și ce se întâmplă? Aceste cuvinte și aceste formule specific poetice au mare avantaj că pot să ne arate spre adevăr, să ne călăuzească cumva, să ne indice, fără să ne prindă în capcana înțelesurilor înguste care țin de terminologia asta tehnică, specializată și, iarăși țin să punctez, nu atât pentru cititorul antic, cât mai ales pentru cel modern. Și dacă cei vechi cădeau și au căzut de atâtea ori în capcana acestor termeni cu înțelesuri pe care ei le vedeau în gust, cu atât mai mult omul contemporan riscă să cadă în această capcană dacă nu se poziționează în mod corect. Mulțumesc. Aș pune și o întrebare. Profit de faptul că avem un profesor de la Facultatea de Filozofie și un profesor de la Facultatea de Teologie și aș ridica o problemă, o întrebare, bineînțeles, de traductologie. Există o diferență evidentă între cum traduce un termen un teolog
să spunem, un traducător în Sfinții Părinți și un filozof. Nu în românește, da. Nu vă ascund faptul că dintre noi așa, eu sunt un pic mai progresist. Înfrâng ei amândoi de foarte multe ori aripile și mă trag înapoi la nu în cazul de față. Nu în cazul de față, la arhaizare. Și am încercat prin note să dau și varianta tradusă în neologism, cum s-a tradus Aristotel, Platon în limba română. Un exemplu, ca să înțelegeți ce vreau să spun foarte clar. Noi traducem noitos înțelegător și noiros traducem înțelegător și noitos îl traducem înțeles. Da, înțeles cu mintea. Am pus în anumite note, dar s-a tradus, de exemplu, am pus în notă inteligibil sau intelectiv. Cuvinte pe care, iarăși, sunt foarte abstracte. Cum se poate, dacă se poate apropia aceste moduri de traducere, dacă există un mod de a traduce în afară de aceste note? Pentru că există o diferență evidentă. La cartea de față, fiind niște termeni oarecum încetățeniți, am păstrat sinvevicos un întâmplător, accident. Întâmplător / accident. Deci sunt amândouă fațete. Deci asta este întrebarea. Cum nu știu dacă fuziona, dar dacă ar putea exista o apropiere. Sunt să spunem școli, în ghilimele, o școală de teologie de traducere, deși eu nu cred în ea, și există o școală de traducere la filozofie, iar nu cred în ea, dar asta este opinia mea. Opinia mea este că se traduce destul de greșit. Dar asta este altă discuție. Discuția este cum am putea să ne apropiem un pic din punct de vedere al limbajului, în așa fel încât omul, cititorul, când citește și vede noitos, noi îl traducem înțelegător și filozoful traduce inteligibil. Eu deci sunt după părerea mea, acum e chiar părerea mea, deci nu e părerea neapărat a unui specialist. Ca specialist va răspunde domnul Tănăsescu. Dar părerea mea este, cum să vă zic eu, extrem de bine, după știința mea, ușor argumentată. Ușor de argumentat. Gândirea teologică înseamnă una, gândirea filozofică înseamnă alta. Conceptele pe care filozofii le construiesc nu sunt în niciun caz dependente de semnificațiile lingvistice. De fapt, nici termenii teologici nu sunt dependenți de semnificațiile lingvistice. Prin urmare, la ce mă refer? O semnificație lingvistică, după părerea mea, este acea semnificație comună care există într-un vocabular al unei limbi. Punct. Și atunci, în funcție de școala filozofică respectivă, acel termen poate fi tradus în raport și este evident tradus dintr-o limbă într-alta în funcție de interpretarea pe care ei o dau gândirii, atenție, nu cuvântului, gândirii respective. Și atunci veți întâlni școli filozofice, eu știu, franțuzești, nemțești, grecești, românești, care vor traduce diferit. Sau vor traduce la fel. Dar, atenție, diferit sau la fel înseamnă că ele au în subtext, ca temei, un mod de gândire distinct. Deci, până la urmă, problema, după părerea mea, problema aceasta, așa cum ziceați, a unei traduceri care să justifice atât o înțelegere filozofică cât și o înțelegere teologică, e o falsă problemă. Pe mine mă interesează, de pildă, ca teolog, când traduc un text teologic, așa cum a făcut domnul Tănăsescu, să construiesc prin traducerea mea un orizont de inteligibilitate. Atât mă interesează. Să fie, deci toată cartea aceasta să fie consecventă cu ea însăși. Chiar dacă, iată, s-a folosit acel slash care de multe ori
induce o stare de confuzie, hai să nu zic că nu e vorba de ambiguitate, de oarecare confuzie în mintea cititorului, dacă mai ales acel cititor nu e avizat. Dar în momentul în care există textul martor grecesc, nu mai e o problemă. Deja autorul e liber să aleagă și adume ori să aleagă o semnificație filozofică și să înțeleagă mai degrabă strict rațional cartea, ori pe cea duhovnicească. Și cred că asta ar trebui să se facă în note. Deci, părerea mea este că îngreuiază foarte mult lectura în momentul în care mereu, pe fiecare pagină, când e vorba de termeni tehnici, da, e în regulă. Dar când e vorba de, cum e cazul de față, dar când e vorba de niște termeni care pot fi traduși și filozofic și teologic, atunci, dacă eu sunt filozof, evident că voi accentua semnificația filozofică a termenului, că de-aia sunt filozof, ca să pun în evidență un tip de gândire. Dacă sunt teolog, nu mă interesează ce face filozoful. Eu arăt că, de fapt, Sfântul Ioan Damaschinu, în română, așa sună. Așa trebuie să sune, de fapt. Așa trebuie receptat. Da? Și pe urmă, filozofii și teologii vin și se confruntă pe lucruri, nu pe cuvinte. Pentru că, așa cum bine spuneam, cuvintele bine înțelese și de către unul și de către altul, înseamnă deja un pas înainte. Da? De pildă Arie, în momentul în care el este primul dintre marii ereziahi, da? Care face o interpretare filozofică a unui lucru duhovnicesc, strict duhovnicesc. Deci asta nu trebuie făcut. Și asta nu trebuie să facă nici traducătorul. Ar comite aceeași eroare mai micuță pe care o comite un eretic. Da? Asta este o părere pe care, iată, am argumentat-o, pot să mai aduc multe elemente în care, dacă vreți, discutăm, dar probabil că acum nu vreau să plictisesc pe nimeni. Dar, clar, o traducere nu înseamnă, așa cum spuneam, este o interpretare evident, dar o traducere nu înseamnă adevărul. Noi avem impresia că prin niște cuvinte, oricât de bine ar fi ele în acord cu semnificația lor reală din timpul respectiv, ne ajută să înțelegem. Nu ne ajută să înțelegem. Nu avem cum. Deci, știm bine de la Sfântul Pavel, litera ucide, nici nu trebuie să mai intru în alte detalii, Duhul de viață și problema filozofilor, cel puțin a mea, este una minoră în raport cu cea a teologilor. Și mă refer la teologilor în sensul de cititor și de cunoscător ai dogmelor. Da? Pentru că un filozof, de multe ori, când interpretează, el scoate la iveală propria sa gândire. În fond, știți bine, există foarte multe școli, nu hermeneutice. Eu nu vreau să intru acum în foarte multe detalii. Mi-aduc aminte doar de opera aperta a lui Umberto Eco, care spunea că avem întotdeauna de-a face cu o intentio autoris, o intentio operis și o intentio lectoris. E foarte clar că această carte, în raport cu autorul, este o altă gândire, deci e în ea însăși altceva, un text, da, care îmi vorbește mie, și eu, la rândul meu, am posibilitatea să devin autor prin propria mea interpretare pe care o fac. Deci cuvintele sunt doar un mijloc prin care noi ne lămurim pe noi înșine și prin care ne înțelegem mai bine, repet, păstrându-ne într-o anumită tradiție de interpretare, sau filozofică sau teologică. Nu trebuie amestecate cele două, după părerea mea. Acum să vedem ce... E pentru mine? Da. Vreți să-l ascult? Nu. Am înțeles că traducătorul. Așa au spus, au pe el. Da, pe traducătorul. Este mai bine. Scuze. Și pe teolog, îl întrebăm după aceea. După cum foarte bine a precizat domnul profesor, cartea nu reprezintă un monolog al unui autor. Cartea este prin excelență un lucru dialogic, se adresează și de fapt nici nu este, cum să zic, este un dialog multiplicat la numărul de cititori, evident, în care traducătorul este un mijlocitor și bineînțeles că în această interacțiune autor-cititor are o parte foarte mare. Trebuie ținut cont de lucrul ăsta, de acest aspect al cititorului,
atunci când vorbim de fuzionarea dintre terminologia filosofică, terminologia teologică, pentru că, cum să zic, fiecare cum să spun, fiecare mediu, fiecare nișă de cititor, cum să-i spun, pentru fiecare limbă este altul, pentru fiecare epocă este altul, cititorul, el nu este nici înger, nici zeu, nici este un om care este produsul, din punct de vedere intelectual și duhovnicesc, produsul unei epoci, produsul unei matrițe culturale, sociale, familiale și așa mai departe. Deci este rezultat educației pe care a primit-o, a mediului social în care s-a format ca personalitate și așa mai departe. Și atunci, sigur, traducătorul nu se confruntă cu probleme care sunt total diferite față de probleme unui traducător ortodox, să zicem francez, care deja din start este terminat, faultat, că el dacă vrea să zică părinte duhovnicesc, nu poate să zică spiritual, că deja la ei te gândești spirite de glumă și alte lucruri, îi zice pneumatic, cum discutat cu Părinte Rafael Noica, zice, cum să-i spui, părinte pneumatic, altfel n-ai cum. Și sună, și să nu uităm, apropo de asta, cuvintele nu sunt alcătuite numai, ciocan pneumatic, salta pneumatică, părinte pneumatic, deci intră într-o categorie de, într-o anumită categorie de entități, cum să zic, de lucruri, de ce vreau să spun, să nu uităm, cuvântul nu este constituit numai din semnificat, ca să folosesc terminologia sosiuriană, adică numai din înțelesul pe care îl exprimă. Cuvântul are un înveliș sonor, este semnificatul care contează enorm, mai ales în poezie, apropo, pentru că, să zicem așa, chiar dacă interpretăm cuvântul spirit în același sens în care am interpretat cuvântul duh, dar când spui duh, simți una, și când spui spirit, simți cu totul altceva. Spirite sfinte. Poți să te rogi să zici spirite sfinte. Parcă nu prea merge. Nu. Deci avem o problemă foarte mare. Deci este altă, pentru că românul de atâtea sute și sute de ani zice Duhule Sfinte, că deja spiritul e ceva străin. Asta este problema. Și atunci, de exemplu, abordarea pentru care optez eu este, sigur, fuzionarea asta, ca să fac o paranteză, nu poate să fie totală, pentru că sunt lucruri, termeni din ăștia filosofici foarte, foarte specializați, care nu, cum să zic, pe român nu l-au interesat niciodată și la nivel de masă, ca să formeze un cuvânt al lui Neauș pentru el. Și atunci e o problemă. Nu tot un neologist până la urmă să ajungi să folosești. Dar oricum avem foarte mulți termeni pe care avem această mare șansă că avem de atâta vreme traduse într-o română foarte frumoasă textele astea liturgice, avem texte teologice, avem mulțumită școlii nemțești și nu numai traducătorilor dinainte. Avem o limbă, cum să zic, mulțumită acestor generații de traducători, noi avem niște termeni foarte frumoși și totodată foarte exacti, pe care îi putem folosi și acum. E adevărat, mulți nu-i mai cunosc. De ce? Pentru că nu au avut contact cu ei. Pentru că nu au avut prilejul să se pătrundă de ei. Și atunci, de exemplu, eu încerc să fac, este obositor pentru ochi, poate genera confuzie, cum zicea domnul profesor, dar asta este felul în care încerc eu să aduc la cunoștința cititorului mai puțin avizat că, știți, nu există numai accident în limba românească, mai există și întâmplătorul, că Sfântul Paisie Vericicovski și ceilalți traducători nemțești, așa îi ziceau, întâmplător. Individul, la fel, e netăiat și asta înseamnă etimologic. Este un termen, de ce să ne folosim de el când el este mult mai transparent
ca sens. Mai concret? Că atom, când zice atom, se gândește mai degrabă la bomba atomică și centrală nucleară, care n-au nicio legătură cu ceea ce înseamnă în filosofie atomul, care exact asta și înseamnă, e individul, la fel și individ. Ca individ, de fapt, ce este? Este un calchiu foarte clar după netăiatul. Cel care, din punct de vedere ontologic, el nu se mai divide în continuare. Specia se divide în altă specie subordonată, ontologică și așa mai departe. Ai ajuns la individ pe ăla, dacă l-ai divizat mai departe, s-a terminat. Extinția. Termenul favorit. Sunt foarte mulțumit. Pe de altă parte, cum să zic, atunci când... Avem o glumă înainte. Dacă ai tăiat individul, se cheamă accident. Pe de altă parte... Alt procedeu, de exemplu, punem un cuvânt care nu este foarte precis, dar este frumos în corpul traducerii și nu mai băgăm slash-ul ca să nu obosim pe cititor, dar îi băgăm o notă în care spunem în limbaj modern asta s-ar spune așa. Și atunci avantajul este că și, cum să zic, precizia noimelor se păstrează și totodată urechea și sufletul nu sunt zgâriate într-un mod neplăcut de totuși bolovănismul ăsta terminologic. Că dacă e să vorbești numai în terminologie filosofică modernă, receptă, așa cum este ea folosită în mediile filosofice, te cam usucă la inimă. Nu se răspunde, insistă, răspunde cititorul. Domnul Cristian Chivu spunea că nu crede că există o școală de traductologie filosofică și că nu există o școală de traductologie teologică. Da. Sunt total de acord cu el. Și eu cu dumneavoastră. Asta este, eu îmi permit. Acum, de asta întâmpină și mari probleme. Deci dacă ar fi existat o astfel de școală, cu siguranță această întrebare n-ar fi existat. Eu însumi n-am tradus din limba greacă, eu am tradus din limba germană. Și o carte care se potrivește oarecum cu la care eu am întâmpinat dificultăți este o carte a lui Endre von Ivanko, un teolog și filosof totodată, austro-ungar, pentru că așa, și care, din care am tradus o carte numită Elenic și creștin în viața spirituală a Bizanțului timpuriu. Și eu am întâmpinat foarte mari probleme și mi-am dat seama că filosofia în România a apărut separat de teologie și că un dialog nu există și probabil că dacă va exista, roadele se vor vedea undeva peste 50-100 de ani. Dar pe de altă parte eu nu pledez pentru acest dialog foarte strâns, pentru că mie îmi place limbajul teologic și n-am o problemă în a citi, a scrie note de subsol și mai ales de a citi notele de subsol, pentru că o astfel de carte, sincer, nu se citește în tren, ci se citește cu atenție și notele de subsol zic eu că sunt foarte importante. Asta este părerea mea. Și mi-aduc aminte că am avut o problemă pe care am întâmpinat. Titlul însuși nu este foarte exact al cărții pe care eu am tradus-o, dar am apelat la o variantă intermediară. În limba germană, la minte, nusul grecesc, neamțul spune der Geist. Deja, spiritul este altceva. Părintele Stăniloae traducea cu minte, dacă mi-aduc eu bine, aminte, și într-o școală filosofică românească se folosește în general cuvântul intelect. Și deja am complicat lucruri, dar Geist înseamnă în germană minte și hai să-i spunem așa, în cazul de față ar fi fost în viața intelectuală a Bizanțului timpuriu. Ceea ce eu am renunțat la asta și am preluat, am folosit varianta intermediară, spirituală, înțelegând prin spiritual nu doar ceea ce este duhovnicesc, ci și ceea ce este intelectual. Acum, sincer, eu nu am soluții precise, întotdeauna în context îmi dau seama cam care este sensul vizat, dar trebuie să spun un lucru. Mi-au aminte că Constantin Noica spunea că germana este greaca veche a lumii moderne și cam așa spunea el. Și, într-adevăr, textele pe care eu le-am
citit, orică sunt teologice, orică sunt filosofice, au același limbaj la ei. Ceea ce înseamnă că undeva și teologia și filosofia, mai ales filosofia germană modernă, se trage din teologie în bună măsură și atunci limbajul este comun și nu este complicat. Pe când la noi, dacă revin la această idee, au apărut separat și probabil și sub influențele, mai ales filosofia bănuiesc, sub influențe ale diferitelor școli, ceea ce face ca limbajul să fie complicat. Dar acum mă întreb, de exemplu, cum am traduce teologic lumea inteligibilă? Adică cum am reda, spre exemplu, un astfel de concept. Pentru că nu ține de teologie foarte mult și să vorbim de lumea inteligibilă cum? Lumea mentală despre care... Netrupească, pur și simplu. Păi nu e vorba de asta, pentru că acolo... Care se înțelege cu minte, dar aici țin să fac iarăși o precizare. Pentru grec când zice minte, la noi se confundă, sunt toate de avalma. Gândire, minte, cuget, e așa o masă amorfă și este foarte greu dacă îl pui pe român să spun, doar care e deosebirea între minte, gândire, cuget, rațiune și așa mai departe. Pentru grec, de exemplu, diferența era foarte clară între Diania sau Dianoia, pentru cine preferă pronunția erasmică, care era gândirea discursivă, arată prefixul dia, care arată polarizarea, exact, dialectică, așa, când mintea, zice, deci Platon este organul cu care percep realitățile transcendente, deci cu totul altceva, nu are nicio treabă cu intelectul în sensul ăsta modern, în care s-a mai amestecat și psihologia, în care deja a dat alte definiții și altă orientare care deja intră pe comportamental, pe alte povești, deci nu mai... Când, cum să zic, ar trebui făcut la un moment dat, apropo, un dicționar de termeni teologici, pentru că, vedeți, intrăm la confuzie, începând de la termen banal, cum este chiar această minte. Și asta, de fapt, ne lămurește. Și Sfântul Damaschid, în dialectică și apoi în dogmatică, vorbește foarte mult despre chestiile de genul ăsta. Și antropologie creștină avem acolo. Deci, lămurește ce înseamnă, de fapt, aceste concepte din perspectiva teologică. Să nu se mai producă derapări. Eu am terminat. Adică, pe partea mea de unde mă pricep, v-am zis, apelez la metoda istorico-critică, în sensul în care dacă simt că acel cuvânt nu este foarte clar, atunci notele de subsol sunt mai bune decât o alegere poetică, dar nu foarte precisă. Și cred că anumite lucrări trebuie să fie destul de precise. Ca să, înainte de a încheia, ca să vă dați seama ce mare handicap este inexistența unor școli de traducere din greaca veche, am vrut să spirit de glumă, la un moment dat aveam la Marcu Evgenicul, volumul 1, nu aveam nicio traducere din nicio altă limbă ca să ne ajutăm de ceva. Și la Sinodul de la Ferrara Florența, Marcu a mers și a vorbit în fața Sinodului. Traducătorul inițial era o expresie acolo cu capul descoperit, ghivniti chefali. Și traducătorul a tradus ad literam, a ieșit Marcu în fața Sinodului și a vorbit cu capul descoperit. Și i-am zis, părinte, că așa, el a început să râdă că un pic mai păcătos. Eu sunt mai serios, nu am râs. Așa, dar i-am explicat că este o